liderul Bună FSLI seara Sector 1, dumneavoastră domnul și Sorin Dragne, telespectatorilor mulțumesc. dumneavoastră. Mulțumesc, domnule Dragne. De asemenea, profesorul de economie Mircea Coșa, bun găsit, domnule Coșa, au rămas alături de noi senatoarea USR Simona Spătaru. Mulțumesc și profesorul de economie Bogdan Glăvan. Pe toată ora vor fi în direct cu noi profesori din diferite colțuri ale țării. Domnule Dragne, avem această ultimă informație că guvernul ar fi de acord cu ultimele solicitări ale profesorilor, această creștere cu 25% de la 1 iunie și, mă rog, acele vouchere ce sunt ele de 1500 de lei. Bună seara, mulțumesc frumos pentru invitație. Vreau să clarificăm încă de la început. Aceasta nu este o ofertă a sindicatelor către guvern și înțeleg că a venit acum pe seară o ofertă din partea guvernului către sindicate și am și să o detaliez în măsura în care eu am toate informațiile. Deci o creștere salarială de 25% pentru toți angajații. Știm că de la 1 iunie, deja prin ordonanța 53 adoptată în data de 1 iunie, a fost acordată o majorare salarială de 1000 de lei brut pentru personalul didactic și didactic auxiliar, iar pentru personalul nedidactic de 400 de lei. Da. Oferta guvernului înțeleg că vine acum cu o întregire de 25% pentru tot personalul din învățământ. Te adaugă ultima ofertă făcută ieri în timpul protestului, acele vouchere profesionale acordate în luna octombrie de 1500 de lei. Și în sfârșit apare oferta concretă de ordonanță de urgență, adică de ceea ce ne-au spus până acum că nu se poate, că nu e constituțional, că nu au avizul de la justiție, prin care să garanteze acel principiu cu care am plecat la drum privind legea salarizării unitare, că salariul profesorului debutant va fi egal cu salariul mediu brut pe economie, iar de la 1 ianuarie va fi acordat 50% din diferența față de salariul din prezent și ceea ce rezultă din calculul grilei. Da, domnule Dragne, numai puțin. Eu am adrese de la județe, de la diverse județe din țară, prin care se mandatează pentru cerințe minimale liderii de sindicat și e chiar un mesaj pe care l-a trimis domnul Nistor, înțeleg, pe un astfel de grup, în care spune că în urma ședinței reunite a colegilor celor două federații din data de 10 iunie, adică asta, a decis ca la următoarele negocieri reprezentanții organizațiilor naționale reprezentative să aibă următorul mandat minimal. 25% creștere salarială de la 1 iunie, 1500 de lei, în fine, deci toate cele exact cum au fost. Și apoi eu am primit aceste adrese semnate de județe, din mai multe județe din țară, nu le voi arăta pentru a nu expune președinții, dar care sunt semnate și care exact aceste solicitări minimale le au către guvern. Și înțelegem, mai departe, guvernul a fost de acord. Să dăm, Georgiana. Încă o dată, nu este o solicitare către guvernul României. În orice organizație, în momentul în care se negociază, cei care merg la negocieri au un mandat minim sub care nu coboară. Întrebarea care se pune pentru întreaga societate românească, cum au ajuns aceste date la guvern astăzi și oferta guvernului vine exact pe acest mandat minimal pe care l-au avut președinții de sindicat, nu de ieri de astăzi. Da, sunt, probabil cineva a transmis către guvernul României aceste cerințe, pentru că așa cum le-am primit eu, de exemplu, din diverse colțuri ale țării, presupun că le-au primit și guvernanții. Dar somarea aceasta, domnule Dragnei, în aceeași logică de pistol la tâmplă care a funcționat guvernul până acum. Noi trebuie să știm până mâine la 9, că noi avem ședință la 10 și după aia... Trebuie să înțelegem un lucru foarte clar. O ofertă, o solicitare a sindicatelor către guvern în acest sens nu a venit astăzi, nu a venit ieri. Despre ceea ce vorbim astăzi este oferta guvernului României transmisă telefonic președintelui federației, președinților celor două federații. Acum am ieșit din ședință pentru a onora invitația dumneavoastră la această emisiune. Și eu, președintele FSLI Sector 1, transmit răspicat tuturor celor care ne ascultă și tuturor celor care vor urmări această înregistrare că oferta guvernului va fi luată în considerare și analizată în momentul în care vine scris. Deocamdată vorbim despre niște mesaje telefonice. Vă reamintesc că în data de 31 mai am avut niște mesaje telefonice cu promisiuni
de un text de ordonanță de urgență care prevedeau exact promisiunea din seara aceasta, iar la monitor oficial nu a apărut articol de ordonanță, ci a apărut o notă de fundamentare, iar al arteri a apărut un memorandum. Fără valoare. Da, fără valoare. Nici nota de fundamentare, nici memorandumul nu are nicio valoare juridică, iar aceasta, ordonanța de urgență, actul normativ care să reglementeze această formulă de calcul și care să garanteze că la 1 ianuarie profesorii vor primi 50%, este un act, o primă tranșă de minimum 50%, este o garanție pe care noi o cerem în scris. Nu mai crede nimeni în momentul de față. Iar președinții celor două federații nu au mandat, nu au mandat pentru a crede și pentru a accepta o promisiune telefonică. Trebuie să vină urgent draftul ordonanței pentru ca cei care sunt mandatați din partea celor două federații să analizeze și să accepte sau să refuze.